Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să mergem să dăm dâmbul. Bine, Ivancic, nu știu dacă o să-l dea, dar eu o să-l dau. Bun. Stați să-mi pun telefonul. Na, haide. Poate să mergem la București. Bun, filmează. Bă, aici ai urât sau? Nu chiar asta, aici zici că am 90, bă, nu era de poză. Așa arăta. Trebuia să repare, bă, că deja am reparat. Hai mai repede. Da? Băi, eu zic să-l dai, că odată ce are? Muțele. Bă, hai bă, Ioan, dă-l. Să vezi ce fain o să fie. Trebuie să verific dacă mere. Tot în regulă, bă. 39 de minute. Nu, că eu trebuie să-ți iau temul ca să filmez. Ce? Cu temul. Nu, un pic. Mi-am aranjat telefonul. Mi-a aranjat și un pic. Acum pe la un baba tu ți se învăță rata, mă. Și apoi bă, ți se învăță capul. Nu, hai, Ivan, îl dai. Îl dai și tu. Hai. Nu-i periculos, bă. Ivan, tu te-ai mai dat de 1000 de ori. Te-ai dat de 1000 de ori. Dar aici până acolo. Până în pădure. Că noi dăm până departe în pădure. Că nu-i nimic. Nu, coioții numai iarna. De seara, iarna. Știi? Dacă eu te scrie, Da, numai iarna, seara. da, nu trebuie cum arată acolo. Păi, sunt ca și un fel de câini. Și nu. Stai să văd dacă mai filmează, că... Ce? Ca fi. Bun, filmează, bă, hai. Ivan, nu. Hai, bă, Ivancic. Ha? De ce? Că mie, nu știu, mi-e cam frică singur să merg până în pădure. Da, așa, dacă doi, nu. Nu știu. Hai, bă. Nu, îi dai tu primul, dată nu mergi în pădure și eu merg în pădure și îi dau al doilea. Hai. Hai. E periculos. De acolo trebuie să mă duc să văd dacă știu.
Da, zi. Da, Doamne, să nu-mi rup să nu-mi rup nimic. Că apoi, căcat, blender. Ivan! Unde mergi? Ivan! Îl dai? Dar tu nu-i dai până în pădure, tu până acolo și mă aștepți acolo. Băi, sărață. Nu, bine, dar îi dai? Ha? Dar nu știu, dar nu. De, tu îi dai acolo și eu îi dau și merg direct în pădure. Ceva câine. Ce câine, bă? Vrei? Nu. Ha? Nu. Nu, De nu, videoclip? Acolo stai pornit? Da, filmează. Ha? Da, filmează. Dai. Da, dai pe aici, pe unde nu-s mai mult pietre. Da, nu știu. Dai cu frâna. Până în pădure. Că dau și eu până în pădure cu tine, noi doi. Nu, Că eu când îi dai, vin direct după tine în pădure. nu pădure. De ce? Pe acolo. Ivancic nu vrea să meargă în pădure. Eu vreau să merg acolo în pădure. Dar la Ivan mi-e frică. Nu mi-e frică, bă, dar simt că cade ceva. Ce să cadă? Știi că când dau în dreapta mie nu mere frâna mie. Dar nu-ți trebuie frână. Ba, mi-e trecă eu cu frână. O să merg cu mountain bike. Bă, măcar pentru oameni. Dă-i dâmbu. Până în pădure. Până în pădure nu, băi. Că-i dau eu primul. Dar direct vii după mine. Da, nu, da-te acolo. Ivan. Bă, hai bă, că pierdem timpul. Cine să alea? Șterge videoclipul. Nu-l șterg. Șterge-l acum și să vorbim un pic. Miha cu Gabi. Șterge-l. Da nu. N-ai zil, dai sau nu? Dar nu în pădure, dar pe acolo. În pădure. Nu. Da, bă, ți-e frică sau ce? Nu. Fac, eu îl dau. Eu îl dau. Îl dai? Dar dacă vin mai mulți, da. Dacă vin mai mulți, da. Bă, dar ți-e frică? Nu mi-e frică, bă. Dar nu-mi place doar doi. De ce? Nu-mi plac cu 3, 4, nu dea. Îl dai? Dacă îl dai și tu. Mâncați iar. Că le-am zis la oameni că dăm. Bă! Eu îl dau. Sau bă, nu văd de telefon, mâncați iar în gură. E creepy, bă.